На 28 февруара членовете на филиалата Стар Бишнов на българско друштво са празникували фаршандит, кое е почнал с един конкурс на шушените кълбаси, къде се зарадел по-младия месароше от Стар Бишнов и Винга и се извършил с запалването на огъне на баба Марта, обичай кой се държи у Стар Бишнов на почниванието на месеца Марта. Вечера празника се извършил с едно весел, къде са пел по-младия пеячи и музиканте, и тук мой да споменем наша другар Роки Франьов. Да гледам сега фаршандит от Стар Бишнов. Thank you.
fel la fel. Pentru bulgarii din Banat reprezintă apropierea primăverii, adică întâmpinarea primăverii, mai bine zis, în ultima zi a lunii februarie se aprinde focul, copil fiind, mai țin minte cum pe stradă ne adunam copiii, aduceam de acasă câte o legătură de să zicem, tulei, noi așa le spunem, paie și se aprindeam. Se aprindeau și toți strigau, toți copiii strigau, huiu, bab, marto, astibet, niste, mine, utre. Asta însemnând, eu te încălzesc astăzi, tu mă încălzești pe mine mâine. Asta se făcea aproape în fiecare seară, copiii se bucurau, după ce focul se mai domolea, copiii săreau peste foc și pe la sfârșitul lui martie, chiar în ultima zi, atunci era chiar ultima zi din martie, atunci se petrecea, baba Marta se conducea venind primăvara. Deci obiceiul, deci aici la noi, în zona de vest, la bulgarii din Banat, este baba Marta. Noi aici suntem obișnuiți, adică eu țin minte de mică, de 1 martie, deci era obiceiul să faci un foc, așa cum este aici în spate, și să sari și să strigi. Uiu, babă Martă, asti bednis, tămine utre. Asta înseamnă, eu astăzi pe tine, tu mâine pe mine o să mă încălzești. Adică e un fel de
de simbolistică, pentru că stăm și și așteptăm ca să se încălzească timpul. Da. Vezi-vă top ciovancă și să vă druge clas, vi drag ce să vă vartă și să vedu-vă ce doi prulește, să pravdă i naște dedve.